bă, înțeles, e domnul ăla care vorbește franceză, da, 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 care mai era și yeah, acum ceva vreme, doamnelor și domnilor. N'est-ce pas? Avem un concurs acum pentru dumneavoastră să începe mai devreme. Evidemment. Așadar, avem pentru dumneavoastră un cuptor cu microunde avec grill în interior. Îl puteți câștiga, puteți să fiți vainqueur, ca să zic așa, dacă ghiciți cine este în următoarea fotografie. Are doi copii, soția face acte de caritate, este apreciat de foarte mulți români. Prin urmare, doamnelor și domnilor, avem aici o familie, o fotografie aproape 30 de ani de atunci, o fotografie de familie, așadar are doi copii, soția face acte de caritate, este apreciat de foarte mulți români. Țin să fie, țin să fie. O să vedem dacă știți cine e, cine e. E foarte simplu. Dați-mi mesaj pe Facebook la Exclusiv VIP Cristi Brancu. Aveți, v-am spus, cuptor de microunde avec grill. Avec, avec. Avec, avec. Avec, avec. Nu însă, avec. Da? Adevăr că aș vrea una, că nu mai bine la poze. A? Ia, bagă-te și tu. Are un cont fals de ăsta, fantomă, pe Facebook. Are? Acum îl vezi tu, știi? Terente 349 și bam! Bam! Și după aia acum îi scrie 200 de mesaje. 200 de mesaje, toate bang, personalitățile bang, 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 pe care le știi. Și pe bunica Sabela de la țară, da, sigur, da, trebuie, da, să iasă ceva. Doamnelor și domnilor, cine spune că asta e emisiune de oameni normali? Ecaterina Despa a câștigat concursul, a câștigat cuptiorul, ca să zic așa, cu grill. Era Mircea Joana, e adevărat. Ovidule, zi-mi repede o poveste cu 30 de secunde.